Ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, iertarea și lăsarea păcatelor, robilor lui Dumnezeu, enoriași, ctitori și binefăcători ai Sfintei Bisericii acesteia. În sfântă și într tot cinstită biserica aceasta, pentru cei ce se ostenesc, cei ce cântă și toți poporul care așteaptă de la tine mare și bogată minune. Fericiții și purea pomeniții ctitori ai Sfintelor Biserici și pentru toți cei mai înainte adormiți, părinți și frații noștri care odihnesc aici și pretutindeni. Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor.